N-am vrut să spun asta. Domnul Diaconescu, păi România respectată a fost la Schengen. L-am văzut pe reprezentantul Ministerului de Interne român, că acum, dacă suntem în Uniunea Europeană, nu sunt numai tratate de negociat și astea. Sunt întâlniri frecvente, da, în care trebuie să știi limbile alea străine pe care le știe partenerul. Nici nu-și imaginează că nu. Ca să poți să faci o relație personală, uh-huh, să poți să-i spui de aproape, bă, ești puțin cam mojit cu noi, mă. Uh-huh. Nu neapărat în termeni ăștia. Ești puțin cam neelegant cu noi. Aveți aici investiții de miliarde care vă aduc profituri uriașe. De ce, Dumnezeu, ne tratați în halul ăsta? N-am văzut niciun demnitar român care merge la întâlnirile astea ministeriale și la nivel mai mic să pledeze cum fac diplomații străini adevărați care se bat pe umăr, se îmbrățișează, se pupă, se iau la braț, mănâncă la bufet împreună, vorbesc de neveste, da, de câini, de pisici, da, și rezolvă problemele statului. Mai e ceva aici. Și acum închid cu următoarea precizare. Am întrebat unul din ziariștii noștri care e la comisie. Da. Bă, ce fac demnitarii noștri când se termină reuniunea? Fuca dracu să nu se apuce cineva să-i întrebe ceva, că n-au translatorul cu ei. Ce-i respect aici, domnul? Întrebați și poate să vă spună un aspect. La masa de la ministru în sus, ministrul stă aici la masă, sunt colegii stânga-dreapta, în ordine alfabetică, iar ai tăi din delegație sunt 5 metri în spate. Deci eu, domnule ministru, dacă vreau să avem o discuție și să ne înțelegem în legătură cu un aspect la modul, măi Cristi, hai să nu discutăm Schengenul în această ședință, dar noi îți garantăm că la ședința următoare, când vor fi alte condiționalități, vom putea discuta Schengen. Păi asta vin la dumneavoastră și vă spun asta, eu nu pot să o spun în public și nu pot să o spun să o audă nici ai mei, nici ai dumneavoastră. Că este o anume ierarhie de decizie. Doi, în momentul în care o țară, indiferent care, din Uniunea Europeană, ridică o problemă de politică internă, indiferent cum o interpretează, și o face element de blocaj în politica externă, în momentul ăla țara aia iese pe ușă. Deci n-ai voie să faci așa ceva. Cum își permite Austria să facă așa ceva în legătură cu România și Bulgaria? Dar face asta împotriva Comisiei Europene. Exact, pe asta vă spun. Și ostentativ. Da. Așa ceva nu se întâmplă. Se întâmplă tot felul de lucruri. Ba se întâmplă. Păi și dumneavoastră vorbiți de România respectată, mă ia cu capul. Da, aici. Cum naiba să instaurați că vă trebuie cel puțin 50 de ani să introduceți sindagma România puțin respectată? Că acum nu e respectată, domnul Diaconescu. Schengenul ăsta este o umilință îngrozitoare. Da. Și nu e singura. Da, categoric. Și mai creează o problemă suplimentară. Percepția de... percepția legată de faptul că la un moment dat pierderea poate fi un precedent. Poate mai am altă temă decât Schengen mâine. Evident. Dar să știți că fenomenul în sine este ușor vizibil. Uitați-vă negocierile pentru comisarul european, mm-hmm, din partea României. Au făcut ce au vrut. Pretențiile noastre le-au interpretat cum au vrut. Da. Motivul? Comunicarea. Da. Nu se comunică așa. Cine au fost titularii pentru familiile de dreapta? Că în Parlamentul European nu contezi, nu e ca Parlamentul românesc. Contezi dacă ai semnificație, rezonanță în familiile europene. Pentru dreapta, Mitsotakis din Grecia, prim-ministru, și Donald Tusk din Polonia. Pentru stânga, Pavel Sanchez din Spania și, evident, Scholz, cancelarul Germaniei, ei au decis. Evident, grupurile cealante, Renew, mă rog, președintele Macron din Franța. Ei au decis cine, unde și în ce fel se ocupă aceste posturi. I-a sunat cineva, au avut un dialog din ăsta. Te rog frumos, Pedro. Olaf, ești principalul partener economic al României. Domnul Diaconescu, trecând peste politica externă, uh-huh, trecând peste umilința Schengen, nu putem avea o țară respectată nici noi în interior, pentru că e o țară fără control și fără sancțiuni aplicate. Da. O țară a conivențelor, deci a înțelegerilor, da, mai mult sau mai puțin oculte. Cum dracu depășim etapa asta? Dumneavoastră știți că eu am avut un scandal cu nevastă mea de toată frumusețea.
Am primit când eram la Realitatea o mașină nouă de serviciu. Și am apăsat-o pe aviatorilor și odată am ajuns la 140. Haț, a venit poliția. Pac, o domnișoară. Elegantă, frumușică, care mi-a spus cu tare, actele la control, nu conta tatulici, televiziune, nimic. Da, da, da. Mi-a aplicat o sancțiune severă, mi-a luat și nu știu câte puncte și a zis la 10 km distanță era să rămâneți și fără carnet. Nu mai știu cât aveam. Nu era atâta cât am zis eu, era altă viteză. Și eu i-am spus domnișoarele, săturat de ani de zile în care trăiam în conivență cu cei de la circulații. Eu încălcam legea și ei ziceau, a, v-am văzut la televizor, nu știu ce. Eu nu le-am dat bani niciodată, dar era chestia asta da. Din care noi trăiam așa, mai confortabil, special, da? Și eu am spus, domnișoară, felicitări pentru modul în care m-ați executat. Am închis geamul, am plecat și nevastă mi-a sărit pe mine. Bă, tu o feliciți? Ți-a luat banii. Ți-a luat și puncte. Bă, Mihaela, oricum acolo trebuie să ajungem. Da. Am început și eu. Aia cred că s-a simțit bine. Eram în Germania, ne grăbeam să ajungem de la ambasadă la aeroport. Și ne-a oprit poliția, coloană diplomatică, mașini de corp diplomatic. Și cu șoferul a spus, sunt cu ministrul de externe al României, ne grăbim că pierdem avionul spre Bruxelles. Polițistul german a spus, instrumentăm amenda, dar din punctul nostru de vedere, suntem antemergătorii dumneavoastră ca să puteți depăși viteza. Și ne-a dus cu antemergător german ca să prindă avionul. Dar am plătit amendă. Că vorbim de respect. Cum facem România respectată în bulibășeala asta îngrozitoare în care nimic nu se respectă? Cred că poate fi început de o manieră inteligentă. Artă, cultură, sport intră în diplomație, se numește diplomație publică. Noi predăm acest lucru. Adică, mândrește-te, frate, cu Brâncuși și fă un turneu. Arată România Brâncuși și fă un turneu în lumea întreagă. Uitați-vă, mândrește-te cu... Ne mândrim cu o contabilă de la sport care ia mai mulți bani decât campionul olimpic. Ai în interiorul administrației prezidențiale, în instituție acolo, un teatru. Știți că e un teatru? Da, știți? Eu știu. E superb. Da. L-ați văzut? Minunat. Lambriuri de lemn. Da. Absolut minunat. Fă, domnule, o gala valorilor. A, de ce? 10 într-o seară. 10 pentru România. 10 pentru România. Exact. Dar eu am făcut exact. O televiziune privată. Exact. Nu autoritatea publică. Fă o gală, exact cum faci. Uite, organizați o gală acolo a valorilor României, dar dă-i rezonanța pe care o dau americanii la Rockefeller când vine tot leadership-ul american și stă în lojă lângă cei care sunt onorați. Și-l vezi pe Paul McCartney plângând. Avem mare noroc că putem ajunge mai repede la România respectată, că nici America nu e în totalitate respectată. Da. Dar domnul Deaconescu, acum vorbind serios, e ca naiba. Oricine ajunge șeful statului, nu șeful statului, președintele României, are o grenadă în mână da. Cu care trebuie să se poarte extrem de abil ca să nu explodeze în față. Domnule Tatulici, ai și un popor în regulă. Uite, nu-i populist. Lasă-mă un minut să dau, lăsați-mă un minut da. să dau acest exemplu. Am avut atâtea teme și atâtea umilințe am îndurat, dar a meritat, nu e o problemă. Spunându-mi se în perioada de integrare, mă, legislativ e în regulă, politic, aveți reprezentanți, da, merge, dar poporul român mai are ceva până să ajungă la standardele occidentale. Știți bine acest aspect. Mărturisesc, nu știu, poate a fost un gest pe care n-ar fi trebuit să-l fac. Mi-am sunat prietenii, mulți dintre cei cu aceeași retorică, acum nu mai sunt în funcțiile alea din Occident și le-am spus mă, i-ați văzut pe ăștia din poporul român, de care toți spuneați că n-au ajuns la standarde de civilizație sau că au nevoie de timp, cum stăteau cu un sandwich și cu o sticlă de apă pentru femeile din Ucraina cu copiii care veneau și stăteau cu sandwich-ul și așteptau în frontieră. Vreți să vă reamintesc ce s-a întâmplat în coridorul balcanic în 2016, când toată presa arăta cum în anumite țări, n-are importanță,
civilizate occidentale, i-a alergat pe câmp? Da. Apropo de standarde. Și mai e ceva, am fost la un moment dat la un punct de frontieră, era un cort a unei doctorițe care împreună cu trei voluntari, trei asistenți, așteptau tot așa, oamenii care aveau probleme din, veniți din Ucraina. Am întrebat-o, doamna doctor, primarul a venit să vă întrebe, să vă dea niște apă? Nu. Na, mi-a zis partidul, n-are importanță că toți sunt la fel. Și zic, doamnă, cu ce pot să vă ajut? Că nu am, n-am resurse, dar nu știu, așa din suflet, trebuie să vă ajut cu ceva. Puteți să vorbiți la Crucea Roșie? A, da, perfect. Și l-am sunat pe David Miliband, nu știu, mă rog, care a fost ministru de externe al Marii Britanii, care atunci era președintele Crucii Roșii Internaționale. Și am dat-o pe doamna la telefon. David, te rog eu frumos, fă pentru mine. Ajută-i cu ceva pe oameni la acest cort. Și a vorbit cu ea și într-o engleză impecabilă i-a spus de ce are nevoie. Și nu numai ea, pe întreaga frontieră unde erau oameni voluntari, că pe ăștia nu i-a trimis nimeni din statul român. Și pe urmă, când am luat telefonul, David, dacă e prea mult, zic, nu, știi exact ce-i trebuie într-o astfel de situație. Și ajutăm.